domnule secretar de stat, și participanți. În primul rând, proiectului promovarea OSCE-urilor în calitate de parteneri în dezvoltarea serviciilor sociale rezistente. Vreau să menționez că acest proiect este implementat de către trei organizații, Keystone Moldova, filiala din Moldova a Fundației Dorca, costul acestui proiect peste 1 milion de euro și mulțumim foarte mult Uniunii Europene pentru finanțarea acestui proiect, care este foarte mare, în special pentru părțile vulnerabile din Republica. De a susține incluzia vulnerabilă. Vreau să menționez că un alt obiectiv al acestui proiect în dezvoltare. Și a capacitat peste 100 de organizații guvernamentale de la firul ierbei, a dezvoltat parteneriate în comunitățile acestea, a contribuit la capacitarea organizațiilor în designul și prestarea serviciilor sociale, diferitor servicii sociale pentru grupuri vulnerabile și excelența dumneavoastră, domnul ambasador, țin să spun în acest context că cred că în ultimii 7 ani au fost dezvoltate cu suportul Uniunii Europene peste 200 de servicii sociale pentru grupuri vulnerabile, pentru persoane cu dizabilități, copii străzi, copii în situații de risc, persoane în vârstă și așa mai departe. Ceea ce cred eu este o contribuție considerabilă la reducerea sărăciei în Republica Moldova și este o contribuție considerabilă la susținerea și incluziunea socială a persoanelor vulnerabile. Vreau să menționez că acest proiect va avea un impact destul de mare în 15 comunități. Noi vom încerca să dezvoltăm capacitățile și parteneriatele dintre 15 ONG-uri și 15 autorități publice locale și mai bine de 15.000 de persoane vulnerabile vor beneficia în prima parte a implementării acestui proiect de servicii mai calitative. Spunând acestea și în acest context, aș vrea să ofer cuvântul deci excelenții sale domnului ambasador a Uniunii Europene în Republica Moldova, Ianis Majeidis. Domnilor și domnilor, dragi colegi și colegi, bună ziua! Mă bucur să fiu astăzi alături de voi la evenimentul de lansare a proiectului promovare organizațiilor societății civile în calitate de parteneri în dezvoltarea serviciilor sociale reziliente. Aș dori să îmi exprim profundă recunoștință față de organizațiile implementoare Keystone Moldova, Dorcas Moldova și Neo-Umanist. Activități într-un sector complex, în vremuri dificile și acest fapt va face muncă și mai apreciată. Uniunea Europeană consideră societatea civilă un partener esențial în procesul de implementare a reformelor, în special în contextul statului Republicii Moldova de țară candidată la Uniunea Europeană. Viziunea noastră este că societatea civilă trebuie să fie un partener activ în sectorul social pentru dezvoltarea și implementarea de servicii sociale inovatoare bazate pe nevoile individuale ale femeilor și bărbaților, fetelor și băieților din grupuri vulnerabile. Ne bucurăm că pe lângă lansarea proiectului, astăzi lansăm și un apel de propunere pentru selectarea a 15 organizații ale societății civile
care vor implementa servicii sociale de spălătorie socială la nivel local. Ideea acestui proiect a fost inspirată de un proiect implementat în Ungheni, de Asociația Alternative Sociale. Am decis să multiplicăm acest proiect la nivel național, deoarece am văzut o sclipire în ochii persoanelor care au beneficiat de astfel de servicii. Au socializat cu seminilor în cadrul serviciului și au beneficiat de o masă caldă. Așa începe schimbarea. Vreau să vă asigur de faptul că Uniunea Europeană va continua să promoveze incluziunea socială a grupurilor vulnerabile. Ne dorim ca acest proiect să devină un exemplu de colaborare eficientă între autoritățile publice locale și centrale și organizațiile societății civile, care își unesc eforturile pentru a face față provocărilor sociale și pentru a îmbunătăți calitatea vieții cetățenilor. Împreună ne angajăm să promovăm drepturile omului, să asigurăm egalitatea de șanse și construim o societate solidară și inclusivă. Aș dori să reasigur asociații obștești care prestează servicii sociale persoanelor vulnerabile despre sprijinul și recunoștința noastră continuă. Vom continua alocarea de fonduri prin intermediul apelilor de propuneri pentru a crea noi servicii sociale sau pentru a îmbunătăți pe cele existente, în strânsă colaborare cu autoritățile locale. Vă mulțumesc din nou pentru angajamentul dumneavoastră și vă doresc un eveniment de lansare foarte reușit. Mulțumesc! Excelența dumneavoastră, domnule ambasador, noi vă mulțumim din suflet pentru tot suportul pe care îl acordă Uniunea Europeană, capacitării ONG-urilor și dezvoltării parteneriatului cu autoritățile publice locale. Noi credem că acest parteneriat este cea mai mare valoare, pentru că în rezultatul acestui parteneriat noi dezvoltăm coeziunea socială și creăm relații de, spunem așa, capital social în comunitățile noastre, care în final, vor îmbunătăți calitatea vieții a tuturor grupurilor din aceste comunități. Vă mulțumim foarte mult încă o dată și apreciem foarte mult suportul dumneavoastră. În acest context vreau să ofer cuvântul domnului secretar general, domnului Alexandru Iacu, pentru un cuvânt de salut. Bună ziua, excelență, domnule ambasador, stimați oaspeți. În primul rând, permiteți-mi să vă felicit cu acest eveniment frumos, cu ocazia lansării acestei inițiative frumoase, acestui proiect. Vrem să vă spunem că Ministerul Muncii și Protecției Sociale întotdeauna a fost deschis pentru dezvoltarea serviciilor sociale în Republica Moldova, care să ajute păturile nevoiașe. Vrem să vă spunem că suntem foarte recunoscători Uniunii Europene și în special dumneavoastră, domnule ambasador, pentru susținerea necondiționată în dezvoltarea serviciilor sociale. În primul rând, nu doar din finanțele europene, dar și la un nivel european. Asta este tendința noastră, ca aceste servicii să fie dezvoltate nu doar din bani europeni, dar și să aibă o calitate din nivel european. Să fie dezvoltate uniform, să aibă un acces echitabil pentru toți cetățenii. În contextul reformelor despre care cunoașteți, Ministerul Muncii și Protecției Sociale o să aibă deja mai multe pârghii pentru gestionarea serviciilor sociale. Ne dorim ca aceste servicii care vor fi create în contextul programului DATO să fie într-o sinergie armonioasă cu celelalte servicii deja existente pentru păturile noastre social vulnerabile. Vrem să vă spunem că pentru noi este foarte important și vrem să încurajăm
OSCE-urile să aplice la acest proiect, să vină cu idei frumoase, cu inițiative frumoase. Ministerul Muncii întotdeauna vă va veni în întâmpinare, vă vom ajuta să promovați aceste servicii, ca beneficiarii noștri să fie satisfăcuți de calitatea și serviciile care sunt. Încă o dată, vă felicit cu acest eveniment frumos. Vrem să vă susținem în toate, vă urăm succese și doar înainte în Uniunea Europeană. Mult succes, colegi! Mersi mult! Mult stimate domnule secretar general, în primul rând vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru cuvintele frumoase și țin să menționez în tot timpul am apreciat deschiderea Ministerului Muncii și Protecției Sociale pentru dezvoltarea de noi servicii, pentru dezvoltarea de noi regulamente, standarde, deci în conformitate cu standardele Uniunii Europene, pentru că noi încolo acum, deci într-un fel, deci ne-am pornit spre integrarea în Uniunea Europeană și în contextul ăsta, probabil, serviciile pe care noi le dezvoltăm, standardele care le avem, deci suportul pe care îl acordăm, parteneriatele pe care le dezvoltăm, trebuie să fie în concordanță cu valorile și principiile Uniunii Europene. Absolut. Și asta este foarte important. Noi sperăm foarte mult că Ministerul ne va ajuta să contribuim la durabilitatea acestor servicii, că asta este un lucru mare, pentru că se investesc bani și pentru că avem grupuri vulnerabile care așteaptă serviciile date. Mulțumim foarte mult încă o dată pentru că ați venit aici cu un cuvânt de salut și cu un cuvânt de încurajare pentru societatea civilă. Acum facem o mică pauză și o să facem prezentarea la, deci, în continuare. Mulțumim frumos! Mersi! Ok, deci noi continuăm ședința noastră de mai departe, deci vreau să ofer cuvântul doamnei Svetlana Hancan, directoare de proiect deci, de la Keystone Moldova, deci ea va vorbi despre lansarea concursului conceptelor de proiect pentru dezvoltarea serviciilor de spălătorie socială integrat. Doamna Svetlana, poftim! Tuturor! În cadrul proiectului promovarea organizațiilor în calitate de parte. Avem locale în furnizare de servicii sociale reziliente, inclusive și adecvate genului persoanelor vulnerabile din țară. După cum s-a menționat, bugetul proiectului este de peste 1 milion de euro pentru o perioadă de 3 ani, începând cu luna februarie 2023. Organizațiile societății civile, în cadrul proiectului dat, vor avea acces la fonduri europene pentru proiectarea sau reproiectarea serviciilor sociale de spălătorie, și
igienă personală și socializare pentru beneficiarii din grupurile vulnerabile. De asemenea, vor avea acces la un program de consolidare a capacităților în construirea parteneriatelor durabile cu administrația publică locală pentru a crea servicii sociale durabile. De asemenea, vor beneficia de instruiri în domeniul rezilienței la diverse crize pentru a furniza serviciile în continuu beneficiarilor din comunitățile lor. Obiectivele programului de granturi sunt de a oferi suport financiar prin intermediul unui program financiar pentru proiectare și reproiectare serviciilor sociale integrate, spălătorie socială, igienă personală și socializare. De asemenea, va susține organizațiile societății civile în crearea parteneriatelor cu administrația publică locală pentru ca aceste servicii să fie durabile și adecvate genului acestora. Programul de granturi este divizat în câteva etape importante și, de fapt, astăzi suntem la lansarea primei etape, concursul conceptelor de proiecte, care va dura timp de o lună și data limită de depunere a dosarelor este 25 iunie 2023, duminică. În rezultatul acestui concurs vor fi preselectate cel puțin 20 de concepte de proiect, însă pe parcursul lunii organizațiile candidate vor avea posibilitatea să participe la sesiunile de informare online, care sunt planificate pentru data de 13, 14, 16 iunie și vor putea adresa întrebări suplimentare referitor la condițiile concursului. La următoarea etapă, cele 20 de organizații preselectate vor beneficia de un program de asistență tehnică comprehensivă, care include vizite de studiu la 3 servicii de spălătorie socială care au fost create de alte organizații a societății civile în țară și prestează serviciile date. Vor beneficia de instruire și asistență individuală pentru a elabora propunerile de proiect depline, ținând cont de specificul serviciilor de spălătorie socială, igienă personală și socializare. Etapa concursului propunerilor de proiect este decisivă, deoarece cel puțin 15 proiecte vor fi selectate pentru finanțare și data limită pentru a prezenta dosarul va fi luna noiembrie 2023. Ca urmare, în ianuarie 2024, aceste organizații vor participa la evenimentul de acordare a granturilor. Planificăm derularea perioadei de implementare a proiectelor să înceapă în luna februarie anul 2024 cu semnarea contractelor de grant, iar pe parcursul anilor 2024-2025, organizațiile subgrantate vor participa la un program de consolidare a capacităților împreună cu partenerii lor, reprezentanții administrației publice locale. Pentru această etapă a concursului de concepte de proiect sunt eligibile organizațiile necomerciale care sunt înregistrate în Republica Moldova. Este important să-și desfășoare activitățile în afara municipiului Chișinău, să poată asigura cofinanțarea cu cel puțin 10% din bugetul total al proiectului și foarte important este să prezinte un acord de parteneriat semnat cu administrația publică locală privind crearea serviciului social de spălătorie socială. Este foarte important ca costurile incluse în conceptele de proiect să fie relevante
spălătoriilor sociale și anume costurile de reparație a încăperilor care sunt incluse în conceptul propunerii de proiect. Importante sunt echipamentele care vor fi procurate în cadrul serviciului dat, expertiza, poate evaluarea tehnică necesară pentru a procura mașinile de spălat, mașini de uscat și alte echipamente. Activitățile care țin de instruire sau informare a beneficiarilor și alte cheltuieli relevante, importante pentru implementarea proiectului. Costurile neeligibile, de fapt, sunt similare cu cele prezentate în, alte, în cadrul altor concursuri de granturi, însă din experiența acumulată vreau să menționez că nu vor fi eligibile costurile pentru procurarea imobililor, nu vor fi acceptate costurile pentru remunerări bazate pe criterii de performanță sau bonusurile, iar activitățile eligibile pentru acest concurs țin în primul rând de proiectarea și dezvoltarea sau reproiectarea serviciilor de spălătorie socială, care include renovarea și adaptarea spațiilor în cazul când deja este un serviciu existent în comunitate, evaluări tehnice necesare pentru proiect sau expertiză în procurarea, achiziționarea echipamentelor specializate, costurile operaționale pentru funcționalitatea serviciului până la momentul când serviciul va fi preluat de administrația publică locală. De asemenea, vor fi incluse activitățile relevante pentru componenta de socializare a beneficiarilor. Importante sunt și activitățile de comunicare și vizibilitate a proiectului, inclusiv un eveniment de lansare a serviciului în comunitate pentru a promova serviciile create și alte activități precum vizite de studiu, consolidarea capacităților personalului din proiectele în derulare. După cum s-a menționat, bugetul este de peste 1 milion de euro, dar pentru crearea serviciilor de spălătorie socială vor fi alocate în jur de 500.000 de euro pentru cel puțin 15 proiecte, iar valoarea media unui grant va fi în jur de 31.000 de euro, inclusiv cofinanțarea de 10%. Cofinanțarea este o condiție importantă în cadrul concursului dat, de aceea, pentru a fi eligibil, candidatul și partenerul de implementare trebuie să asigure că prezintă documentele care ar justifica cofinanțarea. În anunțul concursului este indicată toată informația relevantă privind documentele care urmează a fi prezente în dosarul candidatului, care este foarte important. Noi încurajăm organizațiile să se asigure că dosarul conține toate documentele indicate în condițiile concursului. Formularul profilului candidatului este foarte important deoarece conține mai multe anexe care demonstrează experiența organizației societății civile candidat. Și nu în ultimul rând, este foarte importantă prezența acordului de parteneriat al candidatului cu administrația publică locală, care va prelua serviciul după finalizarea proiectului. Depunerea dosarului urmează să fie până la 25 iunie 2023, duminică, în format electronic, la adresa indicată pe ecran. Însă, pe parcursul lunii, candidații vor putea oferi, adresa întrebări de clarificare,
în scris și participa la sesiune de formare online, care vor fi organizate pe data de 13, 14, 16 iunie, dar mai întâi de toate trebuie să completeze formularul de participare până la 12 iunie 2023. Toată informația detaliată cu toate formularele poate fi descărcată de pe pagina Keystone MD și Civic MD. Anunțurile privind concursul conceptelor de proiecte au fost plasate ieri. Noi încurajăm organizațiile societății civile să participe activ în cadrul acestui concurs pentru a contribui împreună cu administrația publică locală la îmbunătățirea calității vieții grupurilor vulnerabile din comunitățile lor. Suntem deschiși pentru a oferi suport, asistență, răspuns la întrebări pe parcursul lunii și urăm succes tuturor organizațiilor care doresc să contribuie la o viață mai frumoasă în comunitățile din care vin. Mulțumesc! Doamna Hanganu, mulțumim foarte mult, în special pentru deci, lămurirea explicită așa a condițiilor pentru participare la acest proiect. Sper că reprezentanții sau participanții la evenimentul nostru care sunt online au înțeles mesajul foarte bine. Dacă nu, au toată posibilitatea să se adreseze telefonic sau înscris la adresele care le-ați indicat dumneavoastră pentru a obține noi clarificări și totodată invităm încă o dată la sesiunile de informare care vor avea loc pe 13, 14 și 16 iunie, deci sunt sesiuni webinar online. Să sperăm că vom avea deci destui participanți și concursul va fi destul de competitiv. Deci oferim cuvântul uneia dintre partenerii noștri, Asociația pentru Educație Neo-Umanist, în special doamnei Ecaterinei Bulicanu, coordonator de proiect. Doamna Ecaterina, vă rugăm. Da, bună ziua tuturor, vă mulțumesc mult. Așa. Așa. Vă mulțumesc mult! Asociația pentru Educație Neumanist oferă un spectru complet de servicii sociale și medicale acreditate persoanelor în etate defavorizate, asigurându-le o îmbătrânire demnă. Beneficiarii sunt susținuți de către echipe, voluntari și donatori pentru a se simți protejați, respectați, activi, implicați și utili. Pe parcursul anilor am dezvoltat și am implementat mai multe servicii și proiecte pentru beneficiari. Astfel, în 2003 am deschis centru de zi pentru persoane în etate. Centrul oferă o atmosferă prietenoasă vârstnicilor, în cadrul cărora ei pot comunica cu seminii lor. Pentru a răspunde nevoilor primare și de socializare ale seniorilor, specialiștii centrului pun la dispoziție servicii de alimentație, servicii de spălătorie, condiții pentru igienă personală, consiliere psihologică, masaj, gimnastică, controlul tensiunii arteriale. Activitățile din cadrul centrului sunt foarte importante. Sunt foarte importante în programul cotidian. Colaborăm cu instituțiile din localitate și desfășurăm activități intergeneraționale. Încurajăm voluntariatul și susținerea reciprocă în cadrul seniorilor. În cadrul centrului de plasament oferim cazare și servicii de îngrijire 24 din 24. În 2007 am venit cu extinderea serviciilor în raionul Strășeni și am mers în satele, în 18 sate din localitate, oferind îngrijiri la domiciliu pentru 75 de vârstnici. Celelalte informații referitor la activitățile pe care le desfășurăm, vă invităm să le descoperiți pe site-ul și pe pagina de Facebook a organizației. Scuzați. Totodată, pe parcursul anilor, am dezvoltat și am implementat și mai multe servicii. Participarea vârstnicilor la serviciile și activitățile centrului privind sentimentul de inutilitate, singurătate și uneori chiar respingere socială.
În cadrul centrului optăm pentru o atmosferă plăcută, interesantă, utilă și în acest sens am creat și toate aceste servicii. Totodată vreau să mă acces pe serviciul de spălătorie socială. În cadrul acestui serviciu, vârstnicii au posibilitatea de a spăla, usca și igieniza hăinuțele. În cadrul serviciului de igienă personală, vârstnicii au posibilitatea de a face, de a primi un igienă personală și noi le punem la dispoziție prosoape, uscători de păr și le oferim sprijin din partea personalului. Așa. Așa. În calitate de partener în cadrul proiectului, Neumanist va oferi expertiza, experiența și buna practică pe care o deține. OSCE-urile care își doresc să îmbunătățească calitatea vieții a grupurilor vulnerabile vor putea apela la ajutorul nostru. Asociația va oferi asistență tehnică prin realizarea evaluării necesităților OSCE-urilor, va elabora planuri individuale de asistență pentru acoperirea necesităților. Vor fi angajați experți în domeniu care vor acorda sprijin necesar OSCE-urilor în îmbunătățirea propunerilor de proiect. Totodată, Neumanist se va implica în dezvoltarea, ajustarea regulamentelor și standardelor de calitate, acesta fiind unul din rezultatele tangibile care urmează să fie atins din perspectiva sustenabilității serviciului. Pe parcursul implementării proiectului, Neumanist va monitoriza procesul de creare și dezvoltare a serviciilor, va oferi suport și ghidare. Consolidarea capacităților se va realiza prin intermediul atelierelor, în cadrul cărora vor fi prezentate bunele practici ale asociației. Vom prezenta și descrie tot spectrul de activități de socializare. OSCE-urile vor avea posibilitatea să viziteze centrul, să discute cu personalul, să discute cu beneficiarii. La nivel practic, vom prezenta cum funcționează o spălătorie socială, care sunt necesitățile, cum planificăm activitatea, cum poate fi asigurat serviciul de igienă personală, cum determinăm gradul de satisfacție a beneficiarilor, ce măsuri trebuie întreprinse pentru a asigura durabilitatea serviciilor. Doar împreună putem să aducem schimbarea în societate. Vă mulțumesc pentru atenție. Doamna Ecaterina, noi vă mulțumim foarte mult pentru prezentarea dumneavoastră și într-adevăr, deci aceasta este o componentă foarte importantă a acestui proiect, din considerentul că avem partener o organizație locală cu un spectru foarte larg de servicii în domeniu, inclusiv servicii de spălătorie socială, care a demonstrat de-a lungul anilor că aceste servicii sunt importante, sunt durabile la nivel local și sunt foarte necesare pentru grupurile vulnerabile, precum și pentru prestarea unor servicii de calitate, inclusiv servicii la domiciliu. Prin experiența pe care o are Neumanist, eu sper că această experiență va fi extinsă la nivel național către ceilalți parteneri, spunem așa, ai proiectului, cele 15 ONG-uri și 15 autorități publice locale, care vor prelua această experiență, posibil vor îmbogăți experiența dată așa și vom avea mult mai multe servicii de spălătorie socială bune și eficiente la nivel național. Deci mulțumim foarte mult încă o dată partenerului nostru și vreau să ofer cuvântul deci celui de-al doilea partener deci a Keystone în implementarea acestui proiect. Este vorba despre Dorcas Moldova, deci va face o mică prezentare, Leila Sorbală, directoarea acestei organizații, care va vorbi despre contribuția deci organizației date la implementarea acestui proiect și la susținerea OSCE-urilor locale. Bună ziua, vă mulțumesc mult pentru oportunitate de a fi parte a acestui proiect minunat care va rezulta într-o viață mai bună a persoanelor din localitățile noastre. Dorcas Moldova și-a început activitatea din anul 2003, fiind afiliată organizației Dorcas din Olanda, care a fost fondată de către un antreprenor din localitate. Noi împuternicim oamenii care sunt marginalizați să-și dezvolte talentele.
Susținem comunitățile în drumul lor spre dezvoltare. Luptăm împotriva sărăciei, excluziunii și crizei. O facem motivați de valori creștine. Accentul activității noastre este îngrijirea comunitară pentru persoanele în etate, pentru familii și copii aflați în dificultate. Cu implicarea partenerilor noștri, lucrăm la trei nivele, direct cu persoanele vulnerabile, la nivel de comunități și la nivel de național, pentru a ne asigura ca programele noastre să fie relevante și să aibă un impact durabil. În acest context, în anul 2020, am elaborat un curs de mobilizare a resurselor locale, experiență pe care o vom folosi și în cadrul acestui proiect. Prin acest curs, care a avut loc transfrontalier împreună cu colegii noștri din România, mai multe organizații, reprezentanții a societății civile și autorități locale au fost împuternicite în valorificarea resurselor deja existente. Un pic mai mult vom povesti mai târziu despre acest curs. Totodată, experiența noastră am folosit-o în capacitarea actorilor comunitari, 32 de ONG-uri, biserici, organizații comunitare și autorități publice locale. Și recent, 11 inițiative deja au fost susținute, inițiative pornite din inima comunității. Noi considerăm că un impact durabil are rezultat prin parteneriate. Pe parcursul activității noastre, noi am elaborat mai multe modele și programe pe care le vom folosi pentru îmbogățirea acestui proiect, pentru ca oamenii din comunitățile noastre să se bucure de un viitor mai frumos. Este important ca schimbarea să înceapă din interior. Este foarte frumos că oamenii cu inimă mare din Uniunea Europeană susțin țara noastră, însă grija de bătrâni, de familii, de copii este responsabilitatea fiecăruia dintre noi. De ce noi vom ajuta organizațiile care vor aplica la acest proiect să identifice resursele existente în comunitățile lor? Atât oamenii, relațiile între oameni, ceea ce este resursa cea mai bogată în orice țară, resursele fizice, natura, infrastructura din localitate, instituțiile existente, precum și partea financiară din localitățile. Este foarte important ca serviciile sociale care vor fi elaborate să fie sustenabile, iar pentru aceasta trebuie să realizăm o colaborare strânsă între mai mulți actori din fiecare comunitate. Este nevoie să mobilizăm mai multe resurse locale pentru ca ele să fie mai rezistente și mai reziliente. În cadrul acestui proiect vom oferi și noi asistență tehnică. Fiecare comunitate este diferită. Împreună cu reprezentanții autorităților locale și OSCE-urilor vom face cartografierea comunităților, îi vom ajuta să descopere resursele existente, să descopere oportunități și idei noi. Grupurile de inițiativă după aceasta își vor face planul de dezvoltare pe care îl vom ajuta și noi, îl vom modifica și susține. Modifica înspre bine, vom ajuta să fie cât mai bun și eficient. Fiecare comunitate va fi susținută și prin mentorat și suport individual în dezvoltarea acestor servicii ce ține de mobilizarea resurselor locale. Noi vă mulțumim foarte mult pentru atenție și vreau să încurajez cât mai multe organizații de societății civile să aplice la acest proiect, pentru că noi putem să punem toți umărul pentru a ajuta aproapele nostru. Mulțumim! Mulțumim foarte mult, Leila. Cred că deci avem un alt partener foarte important care vine cu o experiență nemaipomenită în mobilizarea resurselor comunitare, ceea ce este foarte important atunci când vorbim
despre contribuția comunității și nu numai, pentru că acesta este doar unul din proiectele pe care comunitățile le vor implementa poate deci, de-a lungul anilor, dar experiența pe care deci, o vor prelua de la Dorcas, de colectarea fondurilor, așa, de organizare comunitară, de coeziune, de unire pentru un scop comun, deci va rămâne o expertiză a comunității pe care, care va fi aplicată și mai apoi de către alte organizații și de către autoritatea publică locală. Mulțumim foarte mult. Deci acum avem deci, o declarație pentru presă. Dacă sunt careva întrebări, deci noi vom răspunde împreună cu Victoria Neagă, reprezentantul Uniunii Europene din Republica Moldova. Pe loc să luați loc în sală. Victoria, veniți în față, poate să aibă întrebări. Nu pot să fie, de fapt. Da, dacă nu ar fi. Ok, dacă dumneavoastră aveți întrebări, vă rugăm mult. Întrebări separate? Ok, atunci practic noi să facem interviuri separate dacă este necesar. Prin aceasta, dacă nu sunt întrebări acum în mod deschis așa față de noi, întrebări scurte, declarăm sesiunea de lansare a acestui proiect închisă și suntem gata să oferim deci, interviuri pentru presă. Dacă vreți, spuneți.